Hello! Bine ați venit la ziua 7. Avem parte de încălzire. 140 de repetări de shells. Sper că le-ați făcut. Vedem dacă le includem și noi într-un video separat sau nu. Pentru că durează deja destul de mult și e plictisitor să avem partea asta de video. Dacă o includem separat, o includem. Astăzi puteți folosi o bandă elastică pe parcursul antrenamentului. După primele două runde o să o folosesc și eu. Așa că vă aștept. Exercițiile de astăzi sunt grele, așa cum v-am obișnuit. Nu sunt grele, ni le facem singuri. Nu sunt dificil de executat, ca să spun așa. Destul de simple, poate am mai făcut din ele, poate nu, nu contează, nu asta contează, important este să fim acolo cu gândul. Perfect! Între timp, dacă n-ați dat like și subscribe, vă aștept pe YouTube, unde mai încălțăm și alte antrenamente în afară de challenge-ul pe care îl urmăm. Deja a trecut o săptămână, ce este fain. Primul exercițiu cu care începem, să aveți ceva unde să puneți piciorul, un taburet, un scaun, o treaptă, whatever, un lucru pe care să vă înălțați, vom avea fandare spre înapoi cu un picior ridicat. Deci vă las să vă pregătiți, faceți-vă încălzirea, puneți pe pauză și ne vedem la primul exercițiu. Ok, am setat timerul, mă pregătesc să mă așez în poziție. O să încerc să lucrez un pic dintr-o parte ca să mă vedeți. Ideea este să coborâți destul de mult cu genunchiul. Mișcarea nu trebuie să fie foarte amplă, dar să activăm foarte bine fesierul. Lucrăm dreptul stângul, alternativ, după care rămânem cum... De fapt, cred că astăzi avem ambele picioare. Da. Ok. Perfect. Sunteți gata? 5 secunde de pregătire. Și pornim. Hai, just. Coboară, să activăm foarte bine fesierul celui dinspre înapoi. Avem grijă ca fiecare genunchi să fie pe linia șoldului. Hai, încă un pic. Respirăm. Bineînțeles că dacă nu aveți ceva înalt sau nu vreți să lucrați pe ceva înalt, puteți lucra fandare normală. Scuturăm și schimbăm. Să mergi înainte. Mai greu să mă așez în poziție azi. Hai. Coboară, coboară, coboară. Cu cât cobor mai jos genunchii, cu atât este mai dificil. Am o suprafață care mi-a alunecă, deci nu mă ajută foarte tare. De fapt, mai adaug un pic de intensitate. Ultimele 5 secunde. Stop. Perfect. Pune un pic pe pauză, ne așezăm la podea. Fața în sus. Dacă aveți bandă, am zis că o folosim la ultimele două runde. Ok. O să ne așezăm pe palme și pe călcâie. O să lipim tălpile. Și o să facem o depărtare de genunchi. Perfect. Strânge bine fesierul. Ține tălpile lipite, călcâiele lipite. Ne ține sus bazinul. Ha, strânge bine. Expir. Apropie genunchii sus. Strânge coapsa. Încă un pic. Stop. Ne așezăm pe lateral. Piciorul drept spre înainte, stângul spre înapoi, păstrăm talpa flexată și ridicăm genunchiul. Ha. Ridică, contractă bine, bine, bine. Bun, o să rămânem pe aceeași parte, da? Eu am lucrat cu stângul, ca așa m-am nimerit, rămâi sus. De aici trag genunchiul înainte, duc călcâiul spre înapoi. Mă interesează mai mult spre înapoi. Împing, haide. Împinge. Încă un pic. Împing, împing. Ultimul exercițiu seamănă destul de mult
cu cel de la încălzire, dar o să fie un pic diferit, pentru că de asta vom avea genunchii la podea și vom ridica tălpile. Ah, un pic încălcări. Deci nu uitați să o faceți încălzirea. Perfect. Deci, pardon, am genunchii la podea, ridic tălpile și sus. De tălpile ridicate, mai adaug un pic de provocare. Sus. Strânge, strânge, strânge. Uitați piciorul cu care ați lucrat, țineți minte, la runda a doua schimbăm piciorul. Încă un pic. Stop. Perfect, ne pregătim de runda a doua. Perfect, runda a doua, mi-am mutat un pic accesoriile, să nu mai alunec atât de tare. Mă așez în poziție. 5 secunde de pregătire. Îmi găsesc echilibru și cobor. Încordează bine pe sier. Ai grijă să nu depășești neapărat cu genunchiul vârful piciorului. Ține acolo. Scurte, scurte, scurte. Se ardă, se ardă, se ardă. Coboară genunchiul piciorul despre înapoi, strânge pe sier. Încordează. Încă un pic. Ține. Expiră, încordează abdomenul. Stai acolo. Scutură un pic. Schimbăm piciorul. Așează poziția. Coboară, coboară, coboară genunchiul. Coboară genunchiul drept. Hai. Încordează abdomenul. Tălpile lipite, sus. Depărtează genunchii, apropie. Sus. Expir. Un cubic. Ține strâns. Că dacă nu lucrezi cu bandă elastică, îți imaginezi că ai o bandă elastică. Și te opui mișcări lateral. Sus jos, da? Gama piciorului din față, paralelă cu marginea loca saltelei. Funcție de cum aveți așezată. Ridicăm genunchiul. Strânge bine talia. Acordează bine fesierul. Hai, expiră. Bineînțeles că te poți folosi de sprijin, nu e o problemă. Perfect. Rămân față, spate. Împing bine încălcâi când ești pe înapoi. Trage. Expiră. Hai. Haide. Încă un pic. Împinge bine încălcâi. Încearcă să menții trunchiul cât mai nemișcat și se mișcă doar la piciorul din șold. Haide. Ultimele 5 secunde. 4, 3, 2, 1, stop. Te așezi pe lateral. Ridici tălpile. Depărtăm genunchii sus. Ridicând tălpile mă face să încordez și fesa de jos, ceea ce vă rog tot timpul la încălzire, da? Bineînțeles că dacă vreți să lucrați cum trebuie la încălzire, puteți folosi și această variantă. Ok? Bun. Nu uitați să vă faceți încălzirea. Astăzi 140 de repetări. Expiră. Încordează bine. Partea laterală a abdomenului. Stop. Perfect. Ne pregătim de runda a treia. Puneți pe pauză video până vă așezați corect în postură. Nu plecați cu genunchii spre interior, spre exterior, pentru că este un exercițiu unde ne putem răni genunchii foarte ușor. Okay. Eu am ales să lucrez cu banda ultimele două runde. Să dau un plus de intensitate. Nu
uitați că puteți face antrenamentul de 2 ori, 6 ture, 8 ture, noi avem doar 4, pentru că am optat pentru un antrenament scurt. Coboară, încordează bine fesierul. Expiră. Încă un pic. Perfect, și schimbăm. Încordează bine fesierul. Concentrează mișcarea pe fesier. Expiră, împinge când te ridici. Ultimele. Perfect, jos. Pe tălpi și pe palme, tălpile lipite sus, deschid. Expiră. Bineînțeles, dacă vă e prea greu, puteți opta pentru această versiune. Dar unde nu lucrează fesierul atât de tare, pentru că fiind așezat, asta înseamnă că mușchiul își ia pauză. Hai. Încă un pic. Și lateral, cum a spus la prima rundă, ridic, expiră. Sus. Ține bine genunchiul la podea, cel de sprijin. Iar mai ales dacă lucrați cu bandă, pentru că tendința este să ridicăm și celălalt genunchi. Stai acolo, ajută-te de palmă, în plus de sprijin. Sus, ridică genunchiul, ridică coapsa. Expiră. 3, 2, rămâi sus. Înainte, înapoi. Duc genunchiul spre înainte. Împingă-l înapoi, expiră, strânge abdomenul, nu se mișcă nimic, te lași în sus. Poți rămâne sprijin pe cot, sau te poți sprijini pe canapea. Este o pasăre foarte vocală azi. Expiră, împinge bine în călcâi. Haide. Sus. Încă un pic. Perfect. Genunchi în prelungirea corpului, ridic tălpile. Hai, sus. Trage. Depărtează genunchii. Expir. O variantă pe care o puteți adopta și la încălzire, dacă deja nu vi se par cele 140 de repetări suficient de provocatoare. Nu uitați de stretching-ul de la final. Aveți un video pe canal cu o rutină de stretching. Perfect. Ne pregătim să luăm de la capăt. Puneți un pic pe pauză până vă așezați în poziție. Perfect. Scurt. Cine pe fesier, coboară genunchiul. Strânge bine. Fesierul de la ambele picioare. Expir. Coboară. Din ce în ce mai mult. Coboară. Perfect. Schimbăm. Scutură 2 secunde. Așa, suntem în poziție. Nu te grăbi. Dacă ai nevoie, fii pe pauză. Și cobor. Sau nu neapărat, nu întrerup video, dar mai rămâi câteva secunde după ce noi am terminat, mai ales fiind la ultima rundă. Ups, știți deja ce se întâmplă. Grijă cu echilibru. Dacă aveți nevoie și știți că aveți probleme cu echilibru, vă așezați încă o piesă de mobilier sau ceva ce vă poate oferi sprijin. Hai, jos. Încordează. 3, 2, 1, stop. Palme și genunchi. Tălpile lipite, sus. Depărtați. Trage mult genunchii în exterior. Strânge bine. Nu te grăbi. Încordează fesier. Inspir. Expir când trag.
să mai avem o variantă la acest exercițiu zilele următoare. Un pic și mai dificilă. De fapt, mai dificilă, mai provocatoare pentru fesier. Strânge bine! Stop! Lateral! Ridică genunchiul cât mai spun apoi, pe linia șoldului, da? Bineînțeles, te poți sprijini de ce ai lucrat la fandări, de treapta respectivă, dar nu te lăsa leșinat, corpul tot timpul drept, accent pe mușchiul fesier. Hai, 10 secunde. Expir când ridic. Sus. Rămâi un pic spre înapoi, aduc înainte. Controlează, nu lăsa banda să te aducă înapoi. Împinge bine în călcâi. Expiră. Haide. Încă un pic. Suntem la ultima rundă. Împinge. Pe lateral, ridică călcâiele, depărtează genunchii, ha, cât mai sus, cât mai sus călcâiele, călcâiele lipite și depărtează genunchii. Ca să ridici cât mai sus călcâiele, trebuie să activezi fesierul de jos, care de obicei era în vacanță. Hai, sus, sus, sus cu el, depărtează genunchii. Un pic, palma în față pentru sprijin dacă ai nevoie. Expiră. Ultima rundă, suntem scurt și la obiect. Nu uitați să dați subscribe la canalul nostru, unde mai găsiți și alte videouri. Urmează, dacă doriți, rutina de stretching, eu așa vă sfătuiesc. Luați-vă o zi de pauză dacă simțiți că e prea mult. Nu uitați să faceți încălzirea și vă aștept, suntem ziua 7. Pentru cei care vreți să fiți doar 10 zile alături de noi, suntem aici. Pentru cei care vreți să fiți 30, vă aștept cu mare drag și cu multe provocări. See you. Bye.